Bună, dragilor! Hristos a înviat și bine ați venit la un nou episod, un podcast despre tricotat. Ce faceți? Cum sunteți? Mi-a fost dor să vă vorbesc despre tricotat, despre proiectele mele nebune și multe la număr pe Andrele. Sper că ați avut sărbători pascale liniștite, în familie, că v-ați odihnit și nu ați muncit exagerat de mult. Și dacă ați revenit la tricotat, poate o să vă facă plăcere să mă ascultați vorbindu-vă despre proiectele mele. Dragilor, săptămâna trecută am uitat să vă spun că astăzi este miercuri 15 aprilie. Weekendul trecut am filmat episodul în limba engleză în care am vorbit doar despre proiectele pe care le am actualmente pe Andrele. Și cred că voi face la fel și în acest episod în limba română și voi încerca să revin în fiecare săptămână să vă arăt dacă am terminat ceva sau progresul în săptămâna care a trecut. De ce? Cred că este pentru prima dată de când tricotez pentru mine, când am sau aveam weekendul trecut 19 proiecte pe Andrele. Lucru care, să fiu sinceră, mi se pare inacceptabil. Nu este ceva pe care să gestionez atât de ușor și eu, plănuind să filmez câte un episod de podcast despre tricotat în fiecare săptămână, sper să găsesc motivația să-mi eliberez andrelele de proiecte. Le-am răsfoit, dacă mă pot exprima astfel, deși nu cred. Le-am trecut în revistă, ca să spun așa, pe toate, gândindu-mă că printre ele vor fi proiecte la care cu siguranță voi renunța. Nu a fost așa, nu doresc să renunț la niciun proiect pentru că încă mi se par proiecte interesante. Așadar, în acest episod de astăzi o să vă povestesc pe scurt despre tot ce am pe Andrele. Și de săptămâna următoare am să revin cu câte un update sau, hai să spunem, o actualizare despre cum stau lucrurile pentru mine. Am ceva la gât și sper să nu incomodeze sunetul, să modifice sunetul. Însă am și un proiect despre care o să vă povestesc pe scurt, terminat. Dacă mă urmăriți pe Instagram, unde sunt un podcast despre tricotat, în contul în limba română, dar și A Romanian Knitter in Norway, contul în limba engleză, am postat această vestuță cu multe zile înainte. Am două ace de cusut aici și trebuie să-mi aduc aminte că le am acolo, să nu mi-agăț hainele. Am postat această vestă. În ultimul episod de podcast despre tricotat, vă arătasem că începusem să lucrez o vestă în multe culori. Am să pun imaginea pe ecran și numele patternului. Este de la un designer norvegian, o doamnă foarte talentată. Însă am renunțat să mai lucrez acea vestă, pentru că, în primul rând, mi-a plăcut combinația mea de culori. În al doilea rând, începând să lucrez vesta, pentru mine nu reprezenta o provocare. Motivul în multe culori era atât de simplu și alegând culorile pe care le-am ales la momentul respectiv, mi se părea că rezultatul meu nu este atât de frumos ca al ei. Și atunci am făcut un pas înapoi și am spus, ok, asta este, o să desfac, nu am de ce să continui cu ceva ce nu-mi face plăcere. De-a lungul timpului, ca și voi poate, am tot cumpărat tot felul de cărți
să zicem, despre tricotat. Și două dintre ele sunt de fapt mai mult dicționare pentru motive în multe culori sau Fair Isle. Cred că pronunțăm așa. Și este o autoare, dar și designer, care se numește Mary Jane Mucklestone. Și am această carte care se numește 150 de motive scandinave, arată așa, și în ea sunt foarte multe informații despre, hai să-i spunem, metoda Jacquard, pentru că cred că o cunoașteți așa în limba română, dar ai și un dicționar cu fel de motive pe care le poți folosi în proiectele personale pe care vrei să le creezi. Motivul pentru această vestă, nu cred că e din această carte, nu. Este din altă carte, tot de la aceeași autoare, care se numește 200 Fair Isle motive. Și la fel, îți dă foarte multe informații, dar găsești foarte multe grafice pe care le poți împrumuta și îți poți lucra ceva ce îți place, un pullover, vestă, ca în cazul meu, sau nu știu, un cardigan, un fes, mănuși, orice poți face, fular. Încerc să caut motivul pe care eu l-am folosit, că de fapt este un panou cu două motive. Am să vă arăt imediat dacă îl și găsesc. Gata. Am folosit, dacă aveți cartea, este la pagina 192 și 193 și este motivul 194, este acesta. Ce este interesant este că îți dă și varianta în alb-negru și variantele în culori diferite. Motivele acestea sunt un multiplu de un anumit număr de ochiuri și un anumit număr de rânduri. Eu am ales să lucrez ceea ce ea propune, este combinația acestui motiv cu încă unul, însă trebuie să faci niște ajustări, pentru că, de exemplu, motivul acesta mare este un multiplu de 26 de ochiuri. Motivul acesta mic este un multiplu de, cred că, 12 ochiuri, dar numai puțin să-l și găsesc, că nu mai știu exact la ce pagină este. 137 e motivul. Da, este motivul acesta de aici, de pe pagina aceasta. Motivul acesta este o repetiție de 12 ochiuri. Ce a trebuit eu să fac a fost să, în momentul în care am lucrat motivul acesta mare, am avut multiplu de 26 de ochiuri. În momentul în care am trecut la motivul celălalt, a trebuit să cresc. Nu mai rețin dacă 4 ochiuri sau mai mult. Apoi, când reveneam la motivul mai mare, trebuia să scad numerele de ochiuri crescute. Asta până am ajuns la sub braț, pentru că asta este o vestă care se lucrează de jos, adică am lucrat-o eu de jos. Ca să vă spun sincer, deci am început cu motivul acesta și dacă vedeți aici mai sus, în zona bustului, motivul meu nu mai are alb. Nu mai are alb pentru că am uitat eu să schimb culorile. Și mi-am dat seama abia când trebuia să lucrez acest motiv. Și am zis, eu nu mai desfac. Nu desfac pentru că era foarte multă muncă, anderele de 3 mm, aproape 300 de ochiuri, 2 culori pe un rând, chiar nu este cel mai confortabil proiect. Și atunci am zis, dacă tot am făcut greșeala aceasta, haide să schimb, pentru că aici am făcut cu verde, mi-am dorit să
nu predomine verdele acesta pentru că nu vreau ceva cu temă de Crăciun. Și atunci am schimbat și unde aici am lucrat cu verde, am schimbat și am lucrat cu roșu și apoi verdele, doar așa, liniuța aceasta de accent. Oricum, nu este prima mea vestă pe care o lucrez. O să mai folosesc niște cremă de mâini pentru că am mâinile extraordinar de uscate, pielea uscată. Dar vreau să spun că până acum, din toate vestele pe care le-am lucrat de-a lungul anilor, pot să spun că vestele pe care le gândesc eu de la început până la sfârșit sunt vestele care îmi plac cel mai mult. Și de ce aleg să lucrez de jos? Pentru că mi se pare că metoda aceasta unde începi pulloverul sau vesta sau cardiganul de jos îți oferă posibilitatea să lucrezi foarte mult la croi. Comparativ cu atunci când încep de sus, asta doar în cazul în care nu lucrezi pe bucăți și apoi să le coși la sfârșit. Mi se pare că metoda aceasta îți oferă posibilitatea să personalizezi lucrul respectiv conform sau mai aproape de conformația corpului nostru. Acum, cred că vedeți că vesta asta este foarte mulată, dar așa o să mă ridic un pic, așa mi-am dorit, să știți, pentru că am rochiile acestea care au volum în fustă și atunci mi se pare mai ok să am pe deasupra vesta asta mai pe corp. Acum, nu știu cât de mult timp mai pot purta genul acesta de foarte mulat, așa, partea de sus, pentru că nu am 20 de ani și trebuie să mă gândesc ușor să mai adaug niște lejeritate în ceea ce lucrez. Am lucrat toate marginile acestea, marginea de jos a vestei, marginea de aici, de la deschizătura brațelor și marginea gâtului. Am lucrat în bandă semi-elastică, unul pe față, unul pe dos, pe care am îndoit-o și cusut-o pe interior. Asta pentru că, am spus-o și în podcastul în limba engleză, în momentul în care lucrezi o vestă, vesta este evident un obiect mai mic, nu are aceeași greutate și aceeași cădere ca un pulover sau un cardigan. Și atunci trebuie ajutată un pic. Și cred că această margine îndoită și cusută, deci dublă, ajută foarte mult în a conferi un pic mai multă greutate și structură obiectului respectiv ca să se așeze frumos. Recunosc că este un pic mai nu foarte lejer. Ai foarte multă bandă elastică de lucrat și atunci normal că ia mai mult timp. Dar cred eu că în final merită tot efortul și tot timpul extra și tot firul extra pe care îl folosești ca să lucrezi aceste detalii care până la urmă pot face o diferență privind în ansamblu sau obiectul final, ca să spun așa. Am folosit un fir în culori diferite de la Sandnes Garn, care se numește Alpaca. Este un fir de grosime medie, 50 de grame, dacă mi-aduc bine aminte, cred că sunt vreo 100 și, nu știu, 10 metri sau 20 de metri, ceva pe aici, și se recomandă să fie lucrat cu andrele de 3,5 sau 4 mm. Eu am lucrat cu 3 mm și doar pentru că nu mi-am dat seama că normal ar fi trebuit să lucrez cu 3,5, nu știu, pur și simplu nu m-am gândit, am luat andrelele de 3 mm, putea să iasă un rezultat negativ, pentru că ideal ar fi fost să lucrez cu 4 mm și a trebuit să
întind un pic vesta la spălat, să fiu sigură că pot să o îmbrac în cele din urmă. Ce vreau să vă spun este că alpaca nu este un fir cu care eu aleg să lucrez. Nu este un fir care îmi place, este un fir pe care pot să-l port, nu sunt alergică sau nu simt niciun disconfort purtând alpaca. Chiar aș putea să spun că este extraordinar de călduros. Însă ce nu-mi place este că își pierde forma, sau cel puțin alpaca cu care am lucrat înainte. Și își recapătă forma doar după spălare. Iar cu hainele acestea tricotate nu le pot spăla după fiecare purtare, pentru că nu ar rezista în timp și nici nu este recomandat ca fibra naturală să fie spălată ca, nu știu, ceva sintetic sau ceva în care, nu știu, transpire extraordinar de mult sau ceva care vine direct în contact cu pielea sau cu sub brațul, de exemplu. Însă, în rezerva mea de fire aveam și încă mai am niște cantitate de fir. Am chiar mai mult în roșul acesta și trebuie să mă gândesc să fac ceva cu el. Aveam rămase cantități de când lucram pentru fotograf, mă scuzați, cred că am ceva în ochi. Însă cantitățile nu erau suficiente să lucrez un pullover sau un cardigan. Și atunci mi-a venit ideea, eu voi folosi firele acestea, cantitățile acestea să-mi lucrez niște veste, am cărți din care mă pot inspira, am suficiente cunoștințe ca să-mi pot lucra un model al meu gândit de la început până la sfârșit. Și asta am făcut și sunt extraordinar de mulțumită. Nu mai spun că îmi place extraordinar de mult combinația aceasta de culori. Bejul acesta, nu aș lucra nimic cu bejul acesta singurel. E un bej cald, mie mi se potrivesc bejurile, dar un bej rece. Acesta este un bej cald, dar combinat cu celelalte culori, mi se pare că este extraordinar de frumos. Dacă auziți un sunet, să știți că cățelul meu doarme pe podea lângă mine și sfărăie, chiar visează. Nu știu dacă mai am ceva de spus, doar că sunt foarte mulțumită. Nu a fost un proiect ușor, nu a fost nici cel mai greu proiect. Întotdeauna este un pic mai incomod pentru că în momentul în care ajungi la sub braț, trebuie să începi să lucrezi partea de spate și partea de piept separat, adică nu mai lucrezi circular, trebuie să lucrezi dus întors. Și atunci când lucrezi cu două culori, e un pic mai incomod, trebuie să fii mai atentă la tensiunea ochiurilor, adică să nu lucrezi rândurile pe partea de dos mult prea strânse față de rândurile de pe partea de față. Da, plus când lucrezi în multe culori, proiectul acesta în tip jacquard, ai foarte multe capete de fire care trebuie cusute la final. Foarte multe. Asta este întotdeauna enervant, dar este ceva ce trebuie făcut, indiferent. Am acordat o atenție specială pentru că firul din alpaca nu este foarte ușor de ascuns, se comportă oarecum ca și bumbacul. Știți, când lucrați ceva din bumbac, e mai greu să-l coși pe spate, să ascunzi toate capetele acestea. La fel și cu alpaca, pentru că e mult mai alunecos. Lâna cumva se lipesc fibrele, dar alpaca nu se lipesc ca la lână și atunci a fost un pic de muncă extra să mă asigur că le-am cusut pe interior corect, să nu mă trezesc că se desfac. Dar nu le-am cusut cu noduri, asta încerc să vă spun. Cam atât. Să știți că sunt într-un moment în care
îmi doresc să lucrez foarte multe veste și asta și am pe Andrele multe proiecte. Acum am să vă vorbesc despre toate proiectele pe care le am pe Andrele la momentul acesta. Când am făcut episodul din engleză, mi-au ieșit la număr 19 proiecte. Câteva zile mai târziu pot să spun că am 18 proiecte și mă apropii să mai termin 3 dintre ele. Dar vă arăt că unul din proiecte era o bunețică. Am să țin deoparte de fusta mea pentru că materialul acesta este 100% angora. Este obținut în condiții care nu vă tămează iepurașii, ca să știți. Verificat lucrul acesta. Începusem această bonețică acum, cred că 3 ani. Și nu vine să cred că nu am acordat 2 ore ca să o termin. A rămas într-un săculeț, printre alte sacoșe cu diverse chestii de tricotat și nu am realizat. Și când mi-am revizuit firele de tricotat să văd exact ce am și ce pot folosi pentru viitoare proiecte de veste, am găsit-o și nu doar pe ea. Așa că într-o dimineață m-am ambiționat și am terminat această delicată și extrem de micuță. Să știți că aceasta este o mărime pentru nou-născuți, de aceea este așa micuță. Și le realizez pentru prietena mea, Georgiana, care este o fotografă extrem de talentată, care locuiește în UK. O puteți găsi pe Instagram și pe Facebook ca Light Bay Studio. Și ea o să folosească aceste bonețele la ședințele foto de tricotat. Da. Și pentru că suntem în această zonă, un alt proiect pe care l-am găsit tot la fel început în urmă cu mulți ani, este tot o bonețică și tot din același fir, dar în culoarea aceasta extraordinar de frumoasă și este o bonețică cu bobițe tricotată. Și mai am doar cred că vreo 3 cm și trebuie să încep să scad pentru calotă. Și vreau să o termin și pe aceasta într-o dimineață. Am aici firul pregătit ca să pot face acest lucru. Trebuie neapărat pentru că ea o să le folosească și atunci e păcat să stea la mine în dulap fără sens. Rămânem în zona de copii, că tot le am la îndemână și vreau să vă arăt că și acesta este un proiect început cu mulți ani în urmă, cel puțin 2, și la care doresc să revin. Este un puloveraj care se lucrează de jos și pentru asta plănuiesc să scriu proiectul pe mai multe mărimi. Asta este o mărime micuță pentru 3-6 luni și sunt în punctul în care trebuie să lucrez separat spatele și fața și m-am oprit, după cum vedeți, însă este ceva la care trebuie să revin, este un proiect mai micuț și poate o să lucrez între proiectele mari pe care le am pe Andreea. Nu știu cum este lumina, pentru că bate soarele, după cum vedeți, și sper să se vadă bine. Și mai am un proiect pentru copii început. O să vi-l arăt imediat. Tot o bonetă este, nu-i nimic de văzut așa special, văd că nu e acesta. Însă și pe aceasta trebuie să termin. Este o bonetă Pixie se numește, pe care o lucrez în bob de orez lung. Aceasta nu e începută de mult, dar sunt proiecte mici care m-ar ajuta foarte mult să le termin și să pur și simplu să nu le mai știu în gentuțele acestea peste tot prin casă, că mă stresează foarte mult. Acestea sunt pentru copii începute. Am găsit tot la fel depozitate, nici nu știu de ce nu le-am terminat, nici nu mai aduceam aminte de ele.
Cred că acum aproape 4 ani am început niște mănuși. Dacă vă vine să credeți că eu nu am terminat aceste mănuși nici acum. Sunt lucrate tot așa într-un fir de angora de la Katia, care este un producător spaniol. Este un fir pe care l-am cumpărat când locuiam în România. Și aici mai am de făcut doar degetul. Da, nu vine să cred că nu am terminat acest proiect. Și am și a doua mănușă pe care eu credeam că de-abia am început-o, dar de fapt și de drept, numai puțin că îmi pierd ochiurile. Dar de fapt și de drept sunt pe punctul, sunt în punctul unde trebuie să scad. Deci și la aceasta sunt foarte avansată. Nu știu de ce m-am oprit. Folosesc 2 fire, unul de angora și ăsta este de la, cred că la Nagato sau ceva de genul, este alpaca, este un fir extraordinar de subțire care poate fi un înlocuitor de mohair. Știu că le-am luat pe amândouă de la irica.ro acum mulți ani de zile, când toate firele pe care le cumpăram erau de la Irica, când locuiam în România. Deci, și acesta este un proiect pe care l-am scos la lumină, uitat, într-o gentuță de mulți ani de zile, de care trebuie să mă ocup. Rămânem în zona proiectelor mici și vreau să vă arăt, să vedem dacă sunt aici. Nu, aici am doar niște fire. Să vedem aici ce am. Nu, și aici sunt fire. Unde le-am pus oare? Să știți că nu am făcut curățenie aici, pentru că am vrut special să vedeți că nu totdeauna ce arătăm este neapărat realitatea, în sensul că când încep de regulă să filmez un podcast despre tricotat, normal că fac un pic de ordine în jurul meu, corect? Însă astăzi am vrut să vă arăt realitatea, pentru că așa mi se pare corect, da? Să vedeți că nu totul este foarte roz, adică nu sunt atât de organizată precum poate am dat de înțeles. Am găsit proiectele mici. Vă arăt niște șosete pe care le-am început în, cred că la sfârșitul lui august sau începutul lui septembrie 2026 și se numesc Bloomfield, de la designerul Nitonomi sau Magdalena Parker. Dar de fapt și de drept acesta a fost un test de tricotat înainte ca ea să lanseze modelul. Și am plănuit să fac aceste șosete pentru mama mea. Eu și mama mea suntem pe aceeași mărime, la picior. Și atunci ce-mi vine mie o să-i vină și ei. Și am terminat o șosetă pentru testul de tricotat și am început-o pe a doua și nu am mai continuat. Și planul meu este să termin și această șosetă, pentru că nu este normal. Am sindromul celei de-a doua șosete, nu pot lucra ambele în același timp sau paralel, nu pot. Eu trebuie să termin una și să încep pe a doua. Problema mea, ca și la mănuși, este că termin una și nu încep pe a doua. Nu termin pe a doua. Firul pe care îl folosesc este un fir special pentru șosete de la un producător norvegian care se numește Hillesvåg, dar trebuie să spun că nu e preferata mea. Este lână cu poliamid, evident, ca să aibă rezistență. Pur și simplu nu îmi face așa o mare plăcere, se simte ca și când aș lucra cu un fir acrilic, lucru care îmi displace profund. Sunt sigură că e un fir de calitate, nu am ce să spun, dar nu îmi face plăcere să lucrez cu firul acesta, deci nu știu dacă voi mai achiziționa firul acesta și să știți că nu este foarte ieftin. Într-adevăr, sunt sculuri mari de 100 de grame, adică cumperi un scul și lucrez 2 șosete, dar nici nu mai țin minte exact cât am plătit pe scul, dar nu știu, cred că 15 euro sigur am plătit. Însă
posibil să greșesc. Oricum n-am plătit mai puțin de 12 euro, asta vă spun sigur. Deci acesta este un proiect care necesită atenția mea. Am uitat să pun și instrucțiunile aici în săculeț ca să nu uite. Să știți că săculeții aceștia și gentuțele de genul acesta le-am din România, de la Atelier Lucy, se scrie cu Y la sfârșit, îi găsiți pe Instagram și știu că am contactat doamna sau doamnele de acolo foarte talentate și atunci am dat o comandă de săculeți aceștia care să știți că sunt extraordinar de unii din preferații mei, să țin proiecte foarte micuțe și sunt nu știu exact ce materiale sunt, dar sunt grosuțe și sunt de foarte bună calitate. La fel și gentuțele acestea, nu știu exact câte am, cred că am, nu știu dacă am 5 sau 6, aici am 4, dar știu sigur că am mai multe. Da? Deci nu sunt recent achiziționate, cred că au vreo 7 ani. Da? Bun, am zis că vă vorbesc despre următorul proiect, care este tot o pereche de șosete. Am avut plăcerea să descoper pe Instagram la o persoană foarte drăguță pe numele ei Caterina, pe care o urmăream. Pe Instagram este rundoanca, cu K la sfârșit. N-am știut. Caterina a publicat, cred că are câteva luni, nu știu exact, un proiect pentru șosete în limba română. Am fost atât de plăcut surprinsă și bucuroasă și cu toate că șosetele nu reprezintă o motivație pentru mine suficient de mare ca să tricotez, am spus că trebuie să o susțin pe Caterina. Și am cumpărat de la ea proiectul pentru șosetele frunze căzătoare și bineînțeles că m-am și apucat și am și terminat o șosetă. O să vă pun o imagine pe ecran cum arată șosetele. Eu am făcut-o un pic mai scurtă decât în proiect și îmi pare rău că n-am făcut-o un pic și mai scurtă. Mi-ar fi plăcut să înceapă șoseta de aici. Mie îmi plac șosetele foarte scurte. Și am început-o pe a doua, dar m-am oprit. Dar nu m-am oprit. M-am oprit că trebuie să mai termin câte ceva înainte de a termina micuța asta. Am început și a doua șosetă și vreau să vă spun că a fost extraordinar de interesant de fapt este prima mea experiență să lucrez după un proiect în limba română și a fost o bucurie imensă. Instrucțiunile sunt foarte clare, sunt ușor de urmărit. În proiect există linkuri către tutoriale video pe care Caterina le-a realizat special pentru această șosetă, anumiți pași care, nu știu dacă nu i-ați mai lucrat, să și vedeți exact cum se lucrează. Recomand din tot sufletul, dacă puteți și vreți să lucrați o pereche de șosete care se așează foarte bine. Călcâiul mi s-a părut foarte interesant și rețineți încă o dată că nu sunt o tricoteză de șosete în niciun caz, dar dacă eu, cu limitata mea experiență în a lucra șosete, am reușit să fac această șosetă, îmi imaginez că voi, care poate sunteți mult mai experimentate în a lucra șosete, probabil acest proiect o să vi se pară relaxant de executat. Am folosit fir pe care deja l-aveam de când lucram pentru copii și este un fir de la Sandnes Garn. Este un fir pentru șosete care se numește Sisu și este culoarea 3082. Acest maro cald, aș zice eu. Și am avut
bine, cred că am mai mult cu siguranță în rezervă. Am avut două bobine. Am terminat-o pe prima, atât mi-a rămas, și am început-o pe a doua. Pentru că nu am vrut să... nu am vrut să... înnod. Am rupt a doua bobină pentru că trebuie să închid șosetele aici la vârf. E o metodă. Foarte mult mi-a plăcut, foarte mult mi-a plăcut cum a explicat și construcția lor. Am făcut niște modificări în sensul că am făcut o montare de ochiuri tubulară care mie îmi place și am lucrat mai puține rânduri pentru marginea de sus a șosetei, pentru că șoseta se lucrează de sus spre vârf. Astea sunt singurele modificări pe care le-am făcut. Vreau să vă spun că nu am făcut eșantion și lucrez cu andrele de 2,5 mm. Și pot să spun că îmi place firul acesta mult mai mult decât cel cu care lucrez celelalte șosete. Am să vă las link către proiectul acesta de șosete, care încă o dată se numește Frunze căzătoare. O să găsiți mai multe mărimi în proiect, să lucrați mărimea care corespunde pentru voi și haideți să o susținem pe Caterina. Poate în felul acesta și ea se va simți motivată să publice și mai multe proiecte. Și să știți că va mai fi un proiect de șosete publicat, din ce am înțeles, va fi prima dată publicat în limba engleză, dar o să vă anunț când o să-l achiziționez și o să-l lucrez. Și la fel sper o găsiți pe Instagram, îmi cer scuze că nu mi-aduc aminte numele, dar pe Instagram se numește Magic Stitch. Sper și ea să se simtă motivată, să o susținem, să se simtă motivată să publice și în limba română, pentru că experiența este extraordinară. Să cumperi un pattern în limba ta și să lucrezi ceva frumos. Acestea au fost proiectele mele micuțe. Acum o să trecem la proiectele mari și am să încep cu acest tricou pe care l-am lucrat vara trecută și care a fost un test de tricotat pentru același designer de la șosetele verzi. Și acest tricou se numește Bloomfield Round Neck, round de la deschizătura rotundă la gât. Este lucrat de sus, este cu umăr căzut, este lucrat într-un fir de la Isayer care se numește Marilyn, care îmi place foarte mult și l-am luat cu mine în România, că de fapt în România l-am și terminat pentru că aveam un termen limită. Mi-a plăcut foarte mult acest tricou și vreau să-l port, însă am simțit că era prea scurt și nu știu de ce. Nu este mai scurt decât această vestă, dar asta este o vestă. Acesta, având mânecuțele scurte, simt că, neavând lejeritate, și fiind mai mulat pe corp, parte din lungimea corpului se ridică pe bust. Pentru că și mânecile trag lucrul acesta să se întâmple. Și atunci am decis, pentru că mai am o bobină din firul pe care l-am folosit, am decis să, vedeți că am început, am tăiat într-o parte și repun ochiurile pe Andrea, practic scot marginea elastică care era foarte micuță, de 2 cm sau 2 jumate. Și vreau să mai adaug câteva repetiții a torsadei acesteia micuțe și apoi să lucrez din nou marginea în unul pe față, unul pe dos. Și în felul acesta să am posibilitatea să-l port. Acesta nu este un tricou purtabil în România pe timpul verii, lucrat din acest material. Materialul acesta are printre altele și lână. Deci dacă doriți să lucrați
pentru verile din România, clar, nu știu, mătase, bumbac, ceva să poată fi purtat în verile noastre călduroase. Însă, materialul acesta este perfect pentru verile din Norvegia. Să știți că verile din Norvegia sunt... avem și noi câteva zile unde este foarte cald, în rest putem inclusiv purta lână și cardiganuri și chiar o șachetă subțire, să știți. Deci acesta este un proiect pe care l-am aici aproape, ca să fac această modificare, să fiu sigură că mă simt confortabil purtându-l. Proiectul care îmi ocupă atenția săptămâna aceasta este o vestă pe care, din nou, am gândit-o ca proiect personal de la început până la sfârșit. Și sunt undeva aici. Trebuie să lucrez cea de-a doua margine elastică pentru cea de-a doua deschizătură a brațului. Apoi trebuie să revin, sper că n-am acoperit microfonul, nu sunt foarte mulțumită de această margine, este din nou o vestă începută de jos și vreau la fel să tai marginea, să repun ochiurile pe Andra și să lucrez din nou o margine ca aici, dublă, întoarsă, pentru că asta nu este. Iar materialul acesta, când lucrezi în jacquard, chiar necesită aceste margini mult mai consistente, pentru că materialul în două culori este mult mai gros decât marginea când nu este dublată. Sunt sigură că se va spăla foarte frumos, chiar mai am... Sunt în punctul unde, dacă vedeți, mă ridic cu ochiuri pentru deschizătură. Am folosit din nou fire din rezerva mea personală, cumpărate anul trecut. Am lovit iar microfonul. Mă scuzați, trebuie să mă uit dacă... Da, funcționează. Firul acesta este un fir pe care l-am cumpărat întorcându-ne din vacanța din România anul trecut și ne-am oprit în Suedia și am cumpărat de la un magazin de fire. Este Shetland, este lână extrem de subțire, 25 de grame, are 200 și un pic de metri și trebuie să o țin dublu pentru că n-ai cum să lucrezi cu firul ăsta de papiotă, aproape. Și apoi am numai puțin tot o lână care este la con în verdele acesta, pe care am ținut-o împreună cu alpaca 1 de la Isaer, care este tot un fir foarte subțire și ține rol de mohair atunci când nu vrei să folosești mohair împreună cu alt fir. Și credeam eu că o să folosesc mai mult, pentru că am, cred că 500 de grame în rezervă, dar n-am folosit nici măcar 100. Mai am o grămadă de cantitate din firul ăsta și trebuie să mă gândesc ce fac cu el, dar nu acum imediat, că deciziile luate în grabă nu rezultă neapărat în proiecte de succes. Da, pentru acest proiect am folosit andrele de 3 mm, iar pentru toate aceste margini de gât și da, restul folosesc 2,5 mm. La fel am făcut și aici, să știți. Întotdeauna pentru marginile acestea cobor numărul de Andrea. Folosesc un număr mai mic de Andrea. Da, am probat și aceasta o să fie mulată, dar să vedem acum cum o să comporte la spălat, cât de mult o să relaxeze materialul obținut. Dar îmi place foarte mult și să știți că modelul pentru această vestă l-am luat din această carte de care v-am vorbit mai devreme. Vi-l arăt imediat. Este un model extraordinar de simplu, sunt doar 8 ochiuri ca și repetiție și 8 rânduri. Foarte simplu este, foarte simplu. Este modelul acesta.
de aici. Ce îmi pare rău că nu am făcut și nu mi-am dat seama la timp, în momentul în care termin o repetiție a graficului, există un rând în culoarea principală, în cazul meu bej. Îmi pare foarte rău că nu am făcut două rânduri după ce am terminat graficul în bej, pentru că cred că ar fi oferit o definiție mult mai frumoasă. Dar când mi-am dat seama de acest lucru, eram mult prea avansată și aproape că terminasem, pentru că e începută tot de jos, aproape că ajunsesem la sub braț, unde trebuia să separ și chiar nu vroiam să încep de la zero. Dar oricum, sunt foarte, foarte încântată de proiect, foarte mulțumită și foarte bucuroasă că o să am încă o vestă care, de exemplu, o să meargă foarte bine și cu această rochie, pentru că acum am ajuns în punctul în care garderoba mea de yin este consistentă, numeroasă, ceea ce îmi permite să îmi aleg proiectele de tricotat în funcție de rochiile și fustele mele din yin, pentru că să le pot combina. Mi-aduc aminte când am început să fac episoadele în limba engleză că am spus că nu tricotez pentru rochiile mele, dar atunci, cu ani în urmă, abia începusem să-mi construiesc garderoba din yin. Și normal că acum am mai multe piese și e logic că trebuie să lucrez ceva care să combine frumos cu rochiile din yin. Da, acesta este încă un proiect pe care l-am pe Andrele. Următorul și care este din nou foarte aproape de a fi finalizat este Ingrid Pullover, la care lucrăm mai multe persoane și dacă nu am finalizat acest proiect a fost exclusiv datorită mie. Săptămâna aceasta am în plan să filmez ultima bucățică de tutorial, pentru că am terminat cu scăderile pentru a doua mânecă și practic mai am doar acest segment în 2 pe față, 2 pe dos și apoi mâneca, marginea mânecii în 1 pe față, 1 pe dos, atât mai am. Și voi fi foarte bucuroasă să am în sfârșit acest proiect finalizat, pentru că l-am început în septembrie 2025, 15 septembrie și gândisem eu că vom termina acest proiect până în 15 decembrie, lucru care nu s-a întâmplat, dar, repet, a fost exclusiv vina mea, pentru că a trebuit să filmez tutoriale pentru aproape fiecare rând din acest proiect. S-a simțit foarte un proiect copleșitor, a fost copleșitor pentru mine. Însă, o promisiune pe care am făcut-o și promisiunile trebuiesc duse până la capăt, nu? Am să-l las aici deoparte. Am uitat să vă zic că lucrez mărimea 2 la el, folosesc andrele de 3,5 și folosesc un fir de lână norvegian. De fapt am avut 300 de grame din acest fir și foarte curând când am început prima mânecă mi-am dat seama că trebuie să mai cumpăr fir pentru că nu voi avea suficient să termin cea de-a doua mânecă. Așadar a trebuit să mai cumpăr 100 de grame de fir. Dar asta e. Haideți să rămânem în zona vestelor, pentru că mai am o vestă pe Andrea. Nu știu cât de bine va reda soarele ăsta ce lucrez eu aici. Am luat o pauză de la ea ca să mai finalizez câte altceva. Și este o vestă, la fel, în metoda jacquard. Este foarte greu de văzut culorile contrastante. Vreau să vă spun că firul acesta este mini alpaca de la Sandnes Garn, care la fel este în rezerva mea de mulți ani. Este un fir pe care l-am folosit la hăinuțele pentru copii și încă mai aveam această culoare. Iar firul contrastant este doar un mohair de capră, să știți, pe care l-am cumpărat acum, nu știu, 8 ani, 9 ani, nu mă aduc aminte exact. Locuiam în România, l-am cumpărat de pe Etsy, de la un vânzător, nu mai știu din ce țară, nu știu dacă din Cehia sau
Croația sau nu știu, ceva pe acolo, sau Polonia, nu știu, cineva care le-a vopsit manual, firul acesta l-a vopsit manual. Și firul ăsta stă de foarte mulți ani. N-ați văzut asta, da? Nu-l mai adun acum, o să-l adun după ce se termină podcastul. În fine, folosesc firul acesta ca și culoare contrast. Din nou am apelat la una din aceste două cărți. Am zis că sunt o adevărată resursă dacă investiți în aceste cărți. Trebuie să mă grăbesc, că la ora 1 am întâlnire la școală, la copilul meu cu profesorii lui și e 12, îmi trebuie cam jumătate de oră să ajung, trebuie să mă grăbesc. Haideți să vă arăt de unde lucrez modelul. Este un model care se folosește în quilting. Știți, păturele acelea care se realizează cu tot felul de motive în formă de stea, în formă de... Da, de ce nu? Gata, l-am găsit. Este motivul acesta. Însă eu îl lucrez... Nu folosesc mai multe culori în steaua aceasta, folosesc o singură culoare. Foarte frumos. Foarte frumos și îmi place foarte mult proiectul. Chiar sunt foarte bucuroasă că l-am început, dar m-am oprit pentru că am foarte multe pendrele. Aici lucrez cu 2,5 mm, ca să știți. O să-l pun deoparte și o să trec la următorul proiect pe care vreau să-l termin anul acesta. Este început anul trecut. Se numește Bonbon Cardi. Vi l-am mai arătat în nenumărate rânduri. Nu am decât atât să vă arăt acum. Și acesta îl lucrez într-un fir de merino și bumbac, extraordinar de finuț. Culoarea se numește powder sau pudră. E un bej rozaliu, cu tentă rozalie, foarte discret. Și firul acesta este de la Knitting for Olive, un producător extrem de popular, danez, dar popular pe motivul că firele lor sunt de o calitate extraordinară. N-am ce să vă spun mai mult de atât, că nu mai rețin nici ce mărime fac, nici la ce rând am rămas, deci trebuie să mă din proiectele de pe Andrele ca să mă întorc la el și să-mi aduc aminte pe unde eram și ce făceam. Un alt proiect pe care l-am pe Andrele, v-am povestit data trecută că plănuiam să fac din acesta un cardigan. Ei bine, m-am răzgândit, pentru că am deja un cardigan în culoarea aceasta, tot în torsade. O să revin la ideea originală care este acestui proiect de vestă și sunt foarte aproape să încep să lucrez separat spatele și apoi părțile de față. Vă pun pe ecran că nu știu de ce nu rețin cum se numește această vestă. Este de la designerul Thea Coleman. Am mai lucrat proiecte de la ea. Da, folosesc un fir gros, care se lucrează cu 4,5 mm, de la tot un fir danez, de la Yellowhole Spinnery se numește. Și să vedem ce o să iasă. Lucrez mărimea 2 aici, dar nu am mai făcut niciun progres la ea de mult timp și atunci, da, exagerat de multe proiecte. Un alt proiect care l-am pe Andrele și despre care v-am mai vorbit era un pulover pe care eu l-am gândit anul trecut pentru mine și am pierdut toate instrucțiunile și am promis că o să-l scriu din nou și poate o să-l public ca și proiect. Ei bine, m-am răzgândit să-l transform într-o vestă, pentru că sunt în punctul în care îl pot transforma într-o vestă și cred că o să fie proiectul la care o să mă ocup după ce mă eliberez de ce am în plan, 3 mici proiecte. Aici folosesc andrele de 4 mm și torsada aceasta e simplu de făcut, foarte frumoasă, început de jos și folosesc un fir de la Isayer care se numește Jensen și 4 mm. Bun. Un alt proiect care nu a primit cine știe ce atenție de la un
ultimul episod, dar totuși a primit un pic, este, dacă vă aduceți aminte, minunatul meu Aberdeen Argyll pullover de la Martin Story. Sunt doar la, nu știu, 7-9 rânduri de a începe să scad pentru partea de față, pentru că partea de spate am terminat-o. Și acesta este un proiect la care vreau să mă dar, cum am spus, vreau să mă eliberez din andrele, deci nu am mai mult de spus pentru acesta, nu vreau să mă repet iar și iar cu aceleași proiecte. Bun, un alt proiect pe care l-am pe andrele început este încă o vestă în mai multe culori și este o vestă din revista Rowan, numărul 76. Am să vă pun o poză pe ecran cum arată vesta. Eu sunt foarte aproape de a termina spatele. Știu că nu arată cine știe ce. Vedeți? Folosesc 3 culori, folosesc fire pe care le aveam în rezerva mea, fire care nu să-mi ajungă, culorile astea contrastante, dar am niște rezerve care sunt un pic diferite ca și culori, dar nu are importanță. Cred că o să iasă foarte frumos. Asta este lucrat pe bucăți, să știți. Și folosesc griul acesta este de la Rauma, finul, este lână, iar acesta este de la Sandnesgarn, se numește Spöt, dar nu-l mai produc. Și l-am de foarte mulți ani, culoarea asta în rezervă o am de foarte, foarte mulți ani. Și în afară de o bonetă pentru copii nu aș fi putut să fac nimic cu această bobină. Bun, cred că trebuie să mă opresc și o să continui după ce mă întorc de la întâlnirea cu profesorii. Ne revedem! Înapoi! Între timp am fost și la întâlnirea cu profesorii, am servit și prânzul și uite-ne că este deja aproape ora 4. Să termin acest episod. Mai am un singur proiect despre care să vă vorbesc, pe care l-am început și la care mă abțin, nu, de fapt 2 proiecte mai am. În fine, acesta de care vreau să vă vorbesc, mă abțin cu greu să nu lucrez la el. Există un designer pe numele ei Marie Wallin. Este un designer care la bază are studii în design și în tricotat. Marie Wallin publică cărți cu proiecte foarte, foarte speciale. Toate sunt în mai multe culori. O să vă arăt că am început. Chestnut Cardigan se numește și este în lista mea de dorințe de a tricota de ceva vreme. Să găsesc și fotografiile cu el. Dar oricum o să vă pun și pe ecran. Acesta este Chestnut Cardigan și este un proiect care se lucrează pe bucăți care în final se cos. Este un proiect în multe culori. N-aș zice un proiect greu, pentru că nu lucrez cu mai mult de 2 culori într-un rând, sau cel puțin până acum n-am întâlnit mai multe 2 culori. Îmi place foarte mult. Acest designer, Marie Wallin, are și propriile fire de tricotat, produce. Brandul ei de fire se numește British Breeds și este mai mult decât bugetul meu îmi permite. Pentru acest cardigan, când am răsfoit, întâi să vă spun că nu se poate lucra cardiganul decât cumpărând cartea. Lucru care nu m-a încântat, pentru că sunt foarte multe proiecte frumoase aici, dar nu
ce doresc eu, cu excepția acestui cardigan și poate încă două micuțe. Însă, nu există altă modalitate de a lucra proiectul, pentru că proiectul în sine nu se vinde separat de această carte. Din start, această carte a fost o investiție, pentru că am plătit nu chiar 50 de euro, dar aproape 44 probabil de euro sau 45. Și s-a simțit deja ca o investiție, să fiu sinceră. Acum, nu mi-aș fi putut permite să cumpăr firele ei. Inițial, când am răsfoit cartea și m-am uitat la mărimi, am zis că sunt mărimea 3 în proiect. Și atunci a trebuit să cumpăr cantitatea de fir corespunzătoare mărimii 3. Când am început să lucrez cardiganul și m-am uitat mai bine și la măsurătorile cardiganului propriu-zis, am dat seama că mărimea 3 mi-ar oferi un extra de cel puțin 8 cm pe care nu-i vroiam. Și atunci am coborât și fac mărimea 2. Ca și cantitate de fir, nu este foarte, foarte mare diferență între mărimea 2 și 3. Teoretic am cumpărat doar la una din culori o bobină în plus. Deci, da. În total a trebuit să cumpăr 23 de bobine de fir. 5 într-o culoare, 4 într-o culoare, 3 într-o culoare, 4 culori, câte 2 bobine din fiecare culoare și încă o culoare, 3 bobine. Am ales să lucrez cu Jamieson and Smith. O să vă pun o fotografie ca să vedeți mai exact. Și am încercat pe cât posibil să aleg culorile apropiate modelului original. Nu sunt identice, dar sunt cel mai aproape posibil. Și evident că urmez instrucțiunile întocmai. Cred că voi face ceva modificări la banda pentru nasturi, nu că nu-mi place cum este în fotografie, dar nu mă convinge că o să își păstreze forma odată cu purtarea. Proiectul ăsta este scump, pentru că diferența între costul firului original și acest fir este mai ieftin, evident. Celălalt era dublu ca preț. Acestea sunt bobine de doar 25 de grame și au 105 metri. Acesta am plătit 60 un pic de coroane, vreo 6 euro, coroane suedeze, că l-am cumpărat în Suedia recent. Firul original, cred că era undeva 110 coroane sau 120 de coroane sau ceva de genul. Deci, numai firul pentru acel proiect m-ar fi ajuns un pic peste 200 de euro, plus revista 250. Dar și așa am plătit foarte mult, pentru că și firul acesta m-a costat peste 100 de euro. N-am să vă mint, nu am plătit ușor suma aceasta. Nu am plătit-o ușor. Nu aș putea să cumpăr fire de această valoare în fiecare lună. Însă este un proiect extraordinar de deosebit care nu poate fi lucrat cu orice fir. Varianta cea mai convenabilă pentru mine ar fi fost evident să cumpăr Rauma Finul, care este o lână norvegiană. Sau Hillesvåg. Însă culorile acestor producători din UK, Jamieson and Smith, acesta, British Breeds, care este firul original al designerului, și Jamieson of Shetland, că sunt 2 Jamieson, sunt foarte unice culorile acestea. Nu sunt culori solide. Bine, au și culori solide. Dar, de exemplu, în acest ghemuleț sunt cel puțin 5 culori. Adică sunt foarte speciale și
efectul per total este unul pe care nu îl pot obține cu celelalte fire. Așa că am tratat acest proiect ca fiind unul special, pentru că de fapt și este un proiect special, și mi-am spus că în regulă plătesc această sumă care e nu foarte acceptabilă pentru mine, dar categoric mult mai acceptabilă decât firul original, și am să fiu atentă lunile următoare să nu achiziționez fire, nu? Sau nu cantități întregi pentru pulovere, sau, adică să fac un pic de pauză, nu de altă, dar am și foarte multe proiecte pe Andrele și să fiu sinceră, am suficiente fire să mai încep cel puțin încă 3 proiecte, dacă nu 5. Așa că cam asta mi-am spus. Acum, așa cum încerc să mă organizez cu aceste proiecte începute, să le și finalizez, așa încerc să mă organizez și cu costurile ce implică această pasiune nebună numită tricotaj. Cartea, dacă vă interesează, se numește Wildwood și dacă intrați pe site-ul Marie Wallin, o găsiți și pe Instagram, se scrie Marie W-A-L-L-I-N. Puteți răsfoi cartea, fotografiile, ca să vedeți ce proiecte sunt în acea carte. Să vă arăt și proiectul, nu? Că am vorbit nu m-am vorbit. Acum îmi dau seama că, de fapt, despre 3 proiecte trebuie să vă mai vorbesc. În regulă. O să pun și o poză pe ecran, pentru că nu sunt atât de avansată încât să am foarte mult să vă arăt. Însă am început spatele și să începe cu o bandă semi-elastică, unul pe față, unul pe dos, în 2 culori. De fapt, mușuroiul acesta de fire, marea lor majoritate sunt de la banda elastică, pentru că după fiecare al 2-lea rând schimbi una din culori, ca să ai acest multicolor rezultat în banda elastică. Acum lucrez spatele. Până acum n-am avut nicio problemă, e foarte ușor de urmat, adică graficul nu este greu. Ce nu-mi place este că, fiind carte, graficul este pe 2 pagini și unde se îmbină paginile, mijlocul, trebuie să forțez cartea ca să văd absolut toate ochiurile în graficul respectiv. Sunt încântată de acest proiect. Este un cardigan pe care mi l-am propus să-l fac din momentul în care am decis că nu mai lucrez pentru fotograf, ci tricotez pentru mine personal. Așadar, abia aștept să fiu în posibilitatea în care să mă concentrez mai mult pe acest proiect. Nu cred că am mai mult să spun deocamdată despre acesta. O să vă țin la curent pe măsură ce avansez. Un proiect de care am uitat să vă vorbesc, dar o fac acum. Niciodată nu-i prea târziu. V-am arătat în episodul trecut că îmi realizez un cardigan în punct leneș pe care îl gândesc de la început până la sfârșit, deci nu mă inspir din niciun fel de alt proiect. Și vreau să vă arăt că am făcut un progres foarte frumos. Bineînțeles că sunt în mijlocul unui rând și nu pot desface, dar vreau să vă arăt că am separat mânecile de corp, am continuat corpul, deja am lucrat aproape 10 cm lungime și am realizat și prima mânecă. Și am tot probat, îmi place foarte mult cum se așează. Problema cu el este că nu cred că cele 11 bobine pe care le-am avut inițial vor fi de ajuns. Le-am chiar aici. Mai am, cred că 4 neîncepute. Da, 4 știu. Și aceasta începută. Și mai am de lucrat o mânecă, plus că sunt cumva spre jumătatea corpului în lungime,
dar mai am de lucrat și marginea de jos pe care vreau să o lucrez în dublu tricotat și acolo intră mult mai mult fir, plus că trebuie să lucrez benzile pentru nasturi și butoniere, plus gulerul. Nu cred că am suficient. Inițial am spus că o să mai cumpăr weekendul care a trecut, deși a fost Paștele în România, aici nu a mai fost Paște, a fost cu 2 săptămâni înainte, de fapt cu o săptămână înaintea Paștelui nostru. Am zis că merg la magazin și mai cumpăr 2 bobine. Acum o să aștept și o să lucrez tot ce am ca să-mi dau seama că nu vreau să cumpăr mai mult decât am nevoie. Nu este un fir ieftin, o bobină este 9 euro și un pic. Am cumpărat aceste 11 bobine cu cadoul primit de la prietenii și vecinii noștri. Am primit niște bănuți și am zis că asta o să fac cu ei. Dar sunt mulțumită de progres, să știți, și acesta este, cred că la momentul acesta este aproape printre puținele proiecte pe care le am pe Andrele la care nu trebuie să mai gândesc. Adică pot să știu ce am de făcut, am făcut toate calculele, am toate numerele, am făcut toate creșterile și descreșterile și știu ce am de făcut, așa că merge lin și frumos. Și ăsta e unul din motivele pentru care încă nu l-am terminat, că atunci când mă simt copleșită de dificultatea altor proiecte pe care le-am pe Andrele, fac pauză de la ele și îl iau pe acesta și doar tricotez în punct lene și mă ajută să mă încarc de încă o doză de răbdare și pozitivitate ca să termin un proiect mai greu. Și am să vă vorbesc de ultimul proiect, care este foarte special. Special este pentru că lucrăm într-un grup cu mai multe doamne foarte dragi mie și cu care legăm se începe să întrevadă o prietenie frumoasă și avem această pasiune în comun și e minunat. Mădălina, inițiatoarea proiectului, a venit cu ideea dacă să tricotăm împreună, dar rețineți, vă rog, că eu sunt leneșa grupului, am cel mai puțin progres. Să lucrăm Mili Cardigan, care este un proiect de la Irene Lin, cred că este numele ei, am să pun fotografia pe ecran. Este un pattern în limba engleză, toate ne-am cumpărat proiectul și am început. Ele sunt foarte avansate și nu pot să vă spun cât de frumos arată și toate am ales niște culori care se completează. Eu am ales acest galben banană, care e mult mai stins în viața reală. Mădălina cred că are un bej. Monica cred că are un roz, sper să nu greșesc. Crina cred că lucrează ceva crem. Nu știu Iolanda ce lucrează și ni s-a alăturat Narcisa, ceea ce mă bucură foarte mult și trebuie să-i scriu Floricăi pentru că și ea mi-a scris. Și probabil Zanfira din Canada, o să vedem cine dorește să mai alăture. Deci, diferența între acest proiect nou la care lucrăm și proiectul Ingrid Pullover este că nu facem tutoriale. Ne ajutăm dacă cineva are nevoie de ajutor, dar nu filmează nimeni tutorialele cum am făcut la Ingrid Pullover. Însă, ce este interesant la acest pattern sau proiect este că sunt foarte multe pagini, în primul rând, dar patternul este împărțit în două. Ai varianta unde să urmărești doar instrucțiunile scrise, ceea ce înseamnă vreo 20 ceva de pagini, sau ai varianta mai scurtă în care lucrezi după grafic și în completare sunt și niște informații scrise, dar nu atât de copleșitor ca la prima variantă unde urmezi doar instrucțiunile scrise. Noi toate lucrăm după a doua variantă, grafic, pentru că e mult mai simplu. Este un cardigan care se lucrează de sus, în raglan, are un V foarte adânc în față, este cu mânecă scurtă, este un pic mai scurt, sau bine, fiecare îl face la lungimea care dorește, dar o să fie perfect pentru rochiile mele. Și este spectaculos de frumos.
modelul acesta dantelă, nu știu, ajur, cred că îi spunem în limba română, nu? Mi se pare așa de învechit cuvântul ăsta. În fine, e foarte ușor, pare mai complicat văzându-l decât când încep să lucrez. Într-adevăr, poate primele 2 rânduri, să zicem, pe față, până înțelegi în ce sens merg torsadele sau modelul acesta ajurat, dar după aceea este foarte, foarte ok. Sau cel puțin, adică toate credem așa. Da, abia aștept. Acesta este un proiect pe care lucrăm în comun și, nu știu, se simte așa de minunat să faci parte dintr-o comunitate și să... Eu nu am avut timp, ce-i drept, fetele au fost mult mai active pe grup și mult mai prezente, ca să zic așa, pentru ceilalți. Eu, spre rușinea mea, nu am fost, dar sper să prind din urmă. Da, atât este progres. Am lucrat doar 20 de rânduri. Evident că sunt tentată să lucrez mai mult, însă îmi doresc să mai termin de pe andrele ce am. Dar aici lucrez doar în weekend, așa că weekendul acesta îi vine din nou rândul. O să aleg o zi în weekend și lucrez doar la el. Da, nu cred că mai am alte proiecte pe andrele, sinceră să fiu. Cred că a fost mai mult decât suficient. Cred că am mai mult decât este normal, însă asta este situația. Am avut o perioadă foarte stresantă și când sunt stresată, în ce privește tricotatul, tind să încep noi proiecte, nu pentru că aș avea nevoie de ele sau pentru că aș avea vreo anume urgență, ci pentru că procesul acesta de a începe un proiect și a descifra proiectul și a face calcule și m-a ajutat foarte mult să ofer oarecare stabilitate gândurilor mele. Bună, bine! Ce face băiule, mama? Ce vezi, băiule, mama? Am venit pentru o vizită. El este Toto, nu știu cât de mult îl vedeți și am aproape 8 ani, sunt un mândru îndrăgător și îndrăgat. Da, dragilor, eu cam atât realmente am avut pentru astăzi. Sper că nu v-ați plictisit auzindu-mă pe fundal bolborosind despre sau văitându-mă despre cât de multe proiecte am pe andrele. Acum e mult. Sunt o tricoteză rapidă, consider eu, însă la ora actuală 18 câte mai am este mult chiar și pentru mine, exagerat de mult. Așadar, scopul meu este să revin în fiecare săptămână și să vă povestesc de progresele pe care le-am făcut. Evident că nu o să vă arăt din nou toate proiectele în următoarea săptămână, nu vă speriați, nu plecați. O să vorbesc doar despre cele la care efectiv am lucrat, da? De cele la care nu m-am atins, nu voi vorbi. Cam atât am avut pentru astăzi. Încerc să mă organizez, încerc să vă aduc mai mult conținut despre tricotat, dacă o să vă placă, îmi spuneți voi. Și sper să sprijiniți efortul meu de a-mi termina proiectele. Ce aiurea sună, dar da, să mă încurajați, am nevoie de încurajări și vă rog să îmi mai aduceți aminte că nu întotdeauna ce-i mult e și bun, da? Aduceți-mi aminte că nu am nevoie să montez pe andrele toate proiectele din lumea asta, chiar nu am nevoie. Vă mulțumesc dacă mi-ați fost alături. Vreau să știți că citesc cu mare bucurie comentariile voastre. Întotdeauna mi-aduc o plăcere deosebită pentru că voi lăsând un comentariu mă ajută pe mine să îmi dau seama că nu vorbesc singură, că voi m-ați urmărit și ați comentat și eu pot să vă răspund înapoi pentru că consider că atâta timp cât o persoană
își ia din timp și îți lasă o apreciere, un comentariu, o, nu știu, o sugestie, o idee, o remarcă, orice, cred că este și de datoria mea să vă întorc gestul, nu? Sper că a fost ok și acest episod. Sper că aveți proiecte frumoase pe andrele sau planuri. Știu că vine căldura în România, dar eu sper să continuăm să tricotăm și chiar și atunci când este foarte cald. Da, până la următorul episod vă doresc să fiți bine și să faceți ceea ce vă aduce bucurie și ce vă place și ce vă dă stare de bine. Mulțumesc și pe data viitoare. Pa, pa! Ai! Ioi!